pizza cu Melissa, bomboane cu coniac. Ia și tu, bomboane cu coniac, du-te jos. Deci, n-am știut cu ce. Am rupt-o pe jumate cu dinții și mi-a căzut pe telefon. Nici că bine ce cu ce. Neaba, să nu ne îmbătăm. Dacă nu ne-a dat, înseamnă că avem voie. Ia, fraților, casa mea. O să joace și cu Arițu. Da. Uitați, arată-i oamenilor. Zombie pe bune. Încă una. Salut. Salut, boss. Ăștia sunt de ea. N-a ajuns cu capul. Aolo. Foc. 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 Papa. Închide ușa, creștine. Fraților, ia uitați. Pește. Să pe aici. Să vedem. Balconul. Știți cum arată un balcon? Da, dar nu știu cum arată al tău. Ba da. Vezi că sparge ușa. De jos. Uitați. Cine tot face așa? Un zombie care o să spargă ușa. Bun. Bă, lasă-mă, bă! Lasă-mă să sparg blocul. Uitați, oameni, ce nesimțit. Arată-i oameni de casa. Mă arată. Nu știu, trebuia să iasă acolo balconul. Mă rog, acolo sus. Dar mi-a ieșit acolo. Știi că poți să spargi și să spargi și să faci din nou. Și o să închidem acest episod. Că vreau să vă arăt doar casa. Și dați like și eu vă spun